și bine ați revenit la un nou videoclip. Astăzi vreau să vorbim despre cartea care este pe buzele tuturor în ultima vreme, anume The Cursed Child, a 8-a poveste din seria Harry Potter. Nu aș vrea să vă spun The Cursed Child scrisă de J.K. Rowling, pentru că nu este scrisă de J.K. Rowling, este de fapt scrisă de John Tiffany și Jack Throne, scenariștii piesei de teatru. Înainte să începem să vorbim despre carte, vreau să lămuresc câteva chestii. În primul rând, dacă nu ați citit Harry Potter și vreți să o citiți, seria, primele 7, ca să zic așa, nu vă uitați la acest videoclip pentru că invariabil vor fi spoilere din serie. Asta e, n-am ce să fac. În al doilea rând, aș vrea să vă spun încă de la început că eu am avut o atitudine foarte ciudată referitoare la cartea asta. Ideea este că am auzit prima dată despre ea acum destul de multe luni și, sinceră să fiu, am fost oarecum sceptică. Adică toată lumea era foarte wow, oh my god, abia aștept să apară. Eu, în schimb, eram... Nu sunt foarte sigură exact despre ce e vorba. Nu am vrut să citesc despre piesă nimic, despre carte nimic. Nu știam în ce măsură o să scrie J.K. cartea sau nu. Vărul meu a fost la piesă, nici nu am întrebat cum a fost. Am vrut efectiv să intru în cartea asta fără să știu absolut nimic, să nu aflu nicio părere înainte, niciun fel de speculație, nimic, nimic, nimic. Am vrut să am o minte cât se poate de deschisă. După cum probabil știți, acțiunea se întâmplă la 19 ani după acțiunea din ultimul Harry Potter, ca să zic așa. Și l-are în centru nu pe Harry, așa cum v-ați fi așteptat, ci mai degrabă pe fiul lui, pe Albus Severus, fiul lui mijlociu, împreună cu fiul lui Draco Malfoy. Cei doi ajung la Hogwarts și, întâmplător sau nu, se împrietenesc. Și nu numai atât, dar împreună pornesc în tot soiul de aventuri. Mă rog, este o aventură destul de complexă din punctul meu de vedere, în care cumva ajung să călătorească înapoi în timp, încercând să schimbe anumite lucruri. Și este foarte interesant că fac această încercare de mai multe ori, pentru că de fiecare dată universul în care ajungeau, cel pe care îl generau, nu era neapărat pe placul lor. Dacă reușesc sau nu să schimbe ceva sau care este universul pe care în cele din urmă cei doi îl aleg, vă las să descoperiți singur, pentru că nu vreau să dau foarte multe spoilere. Însă, deși cartea pare mare, să știți că nu este o acțiune extraordinar de bogată sau extraordinar de complexă. Motivul principal pentru care cartea este un monstru de carte totuși este faptul că este o piesă de teatru, nu este o carte în adevăratul sens al cuvântului. Prin urmare, avem exclusiv dialog. Mă rog, exclusiv. 99% din carte este dialog. Se citește extraordinar de repede. Eu am citit-o în două seri, ceva de genul. Haideți acum să începem discuția efectivă și anume ce mi-a plăcut și ce nu mi-a plăcut la cartea asta. O să vorbim mai întâi despre conținut și apoi despre stil, pentru că am avut lucruri care mi-au plăcut și lucruri care mi-au displăcut la ambele. În ceea ce privește conținutul, ce mi-a plăcut extraordinar de mult a fost, evident, întâlnirea cu personajele din seria Harry Potter. Evident, toate mi-s foarte dragi și mă bucur de fiecare dată când îi văd din nou și când citesc despre ei și mă bucur foarte mult ideea unei continuări a aventurilor. Un alt lucru care mi-a plăcut extrem de mult a fost faptul că de data asta nu s-a pus accent pe personajele pe care le știam deja, ci pe Albus și pe Scorpius, fiul lui Draco. Scorpius mie mi-a plăcut la nebunie, este unul dintre cele mai drăguțe personaje. Dacă ar fi fost în primele 7, cu siguranță mi-ar fi plăcut extraordinar de mult de el. Este oarecum pompălău, ceea ce pe mine m-a făcut să mă gândesc la Colin Creevy imediat. Este super deștept, mă rog, este deștept, ceea ce evident m-a făcut să mă gândesc la Hermione. Nu este neapărat cel mai curajos, dar în momentul în care trebuie să step it up, o face. Nu știu, un personaj care mie chiar mi-a plăcut foarte mult și m-am bucurat foarte mult că l-a creat astfel. Mă bucur extraordinar de mult că este un personaj la care inițial te-ai așteptat să fie un personaj negativ, dar care se dovedește a fi un om super, super mișto. Asta mi-a plăcut extraordinar de mult. Personajul lui Albus, băiatul lui Harry, nu pot să zic că m-a impresionat în mod special. Este un personaj ok, pot să înțeleg dramele și problemele și lucrurile prin care trece și emoțiile pe care le simte, însă nu pot să zic că am fost extraordinar de atașată de el. În ceea ce privește acțiunea propriu-zisă, mi-a plăcut foarte mult ideea asta de călătorit în timp și, în general, îmi place ideea că de fiecare dată când te întorci înapoi în timp, crezi că schimbi un anumit lucru, dar, de fapt, nu, schimbi tot și nimic din ceea ce știai nu mai este la fel. Trebuie să recunosc că a doua parte mi-a plăcut un pic mai mult decât prima, pentru că se întâmplă un pic mai multe lucruri. Prima parte este bazată mai mult pe personaje, pe introducerea în toată tema și în tot setup-ul, dar în a doua parte, efectiv, se întâmplă lucruri. Pentru partea care nu mi-a plăcut din punctul de vedere al conținutului, nu știu exact cum să spun chestia asta ca să nu pare nașpa, dar pe tot parcursul cărții n-am putut să înlătur sentimentul că citesc fanfiction. Nu am putut. Deci, deși cartea asta scrie, are numele lui J.K. Rowling pe ea, nu știu, mi s-a părut că
nu este Harry Potter, cumva. Nu știu, mi s-a părut efectiv o continuare scrisă de altcineva, ceea ce și este, dar nu a, pentru mine nu s-a integrat atât de lin cum aș fi vrut să se integreze în universul Harry Potter. Un alt lucru care m-a cam dezamăgit a fost faptul că există anumite lucruri care nu se pupă foarte bine cu seria inițială, în sensul că, așa cum probabil știți, de exemplu, a fost un foarte mare scandal în momentul în care s-a anunțat castingul pentru piesă. A fost un scandal cum că actrița care o joacă pe Hermione Granger este negresă în piesă și vai cum se poate așa ceva. E bine, J.K. Rowling a ieșit atunci pe Twitter și a spus, băi, eu nu am menționat absolut niciodată faptul că Hermione Granger va fi albă. Lucru care mie mi se pare foarte mișto și m-am bucurat foarte mult că a făcut chestia asta. A fost un, nu neapărat un twist, e pur și simplu un element extra care mie mi-a plăcut foarte mult și am admirat-o foarte mult pe J.K. pentru decizia luată în ceea ce privește castingul acestei piese. Cu toate astea, mi se pare că eu nu am spus niciodată asta, poate fi folosită pentru mai multe lucruri din piesa The Cursed Child. De exemplu, plot twist-ul, nu pot să vă zic care este plot twist-ul mare de la final, dar mie mi s-a părut atât de improbabil și atât de... Nu! Nu este în carte, nu are cum, este complet implauzibil. Oricât de mult ar spune J.K. Rowling, eu nu am spus niciodată chestia asta și da, deși există scenarii în care mă pot gândi ce lucru s-a întâmplat în Harry Potter 7, că despre asta e vorba, care să aduc aici, nu! Deci este atât de... Nici măcar nu s-a făcut nici cea mai vagă aluzie la chestia asta în ultimul Harry Potter, nici măcar n-are sens, dacă mă întrebați pe mine, cât să se ajungă aici. Nu știu, din punctul meu de vedere. Știu că e foarte abstract și foarte obscur ce zic acum, dar pe cuvântul meu că nu vreau să dau niciun fel de spoiler, mi se pare super aiurea. Dar, nu știu, a fost pentru mine mult prea improbabil și m-am zis, deși sunt anumite elemente care, într-adevăr, mi se par mișto și mi se pare mișto că există un twist nou asupra unor elemente vechi, în momentul în care devin un pic cam prea improbabile, atunci am o problemă, din punctul meu de vedere. Și acum, în ceea ce privește stilul, din nou trebuie să spun faptul că această carte nu este scrisă de J.K. Rowling. Pe carte spune, based on an original new story by J.K. Rowling. Based on, not by. Ideea este că, într-adevăr, pot să înțeleg că J.K. Rowling probabil a aprobat cartea asta. Nu știu în ce măsură a venit ea cu ideile sau nu știu în ce măsură ea a propus să se facă piesa asta sau pur și simplu a aprobat un scenariu și atunci îi spunem că este based on an original story sau poate a lucrat la scenariu, dar nu este o carte scrisă de J.K. Rowling. În primul rând, cartea asta este scenariul unei piese de teatru, deci automat va fi cu mult mai mult dialog, fără descrieri, fără nimic. Însă mi se pare că asta, pentru mine cel puțin, a dăunat foarte mult cărții. Vorbeam eu cu o prietenă și îi ziceam că e ok, dar nu sunt super impresionată. Și ea a pus punctul pe ei și a zis că, într-adevăr, da, lipsesc descrierile lui J.K. și lipsește stilul ei de scriere. Eu mereu am spus și de fiecare dată când am spus că J.K. Rowling este una dintre autoarele mele preferate, mereu am spus că mie îmi place de ea nu doar pentru Harry Potter, deci nu doar pentru acțiunea pe care a creat-o în universul Harry Potter, ci îmi place de ea ca autoare. Îmi place foarte mult seria Cormorant Strike, foarte, foarte mult. Mi-a plăcut Casual Vacancy mult. Mi se pare ea în sine un autor extraordinar de bun și am mai spus că probabil o să-mi placă mereu orice va scrie ea, pentru că în sine este un autor foarte bun, excluzând universul Harry Potter. Mi se pare că faptul că această carte n-a fost scrisă de ea se vede. Nu zic că, evident, este altceva, pentru că este scenariul unei piese de teatru, însă aș fi vrut să fie un pic mai poetic, mai, nu știu, mai în stilul ei. Ăsta, mult dialog, ceea ce într-un fel e bine pentru că merge foarte repede, însă lucrurile s-au mișcat un pic cam prea repede din punctul meu de vedere și mi se pare că ea ar fi putut să aducă mai multe elemente magice cărții decât au reușit să o facă scenariștii. Evident, există multe momente în care se vede stilul ei și pentru mine practic a fost un roller coaster, pentru că erau momente în care o recunoșteam pe ea în piesă, apoi altele în care simțeam că citesc ceva scris de cu totul altă persoană, apoi iar mi-aduceam aminte de ea și tot așa. A fost destul de ciudat din punctul ăsta de vedere pentru mine, dar asta este. E foarte ciudat pentru că în sine cartea este o carte bună, acțiunea este o acțiune mișto. Eu i-am dat pe Goodreads 3 stele din 5 din cele din urmă. Mi-a plăcut, nu zic că nu mi-a plăcut, însă nu este a 8-a carte din seria Harry Potter. Nu are cum să fie, indiferent de cât de mult o să se spună de acum încolo că seria Harry Potter are 8 cărți, eu nu voi putea crede așa ceva. Pentru mine,
este un spin-off, este un fanfiction aprobat de J.K. Rowling, este o piesă mișto, este o revenire a unor personaje vechi și o introducere a unor personaje vechi mișto, dar așa cum v-am mai zis de 16 ori până acum, pentru mine nu va face parte niciodată din seria inițială, din păcate. Cu toate astea, trebuie să adresez o problemă destul de importantă în toată povestea asta și anume faptul că eu nu am o problemă cu spin-off-urile, de niciun fel. Și îmi dau seama că universul creat de ea este atât de mare și atât de puternic și în definitiv poate se reduce și la bani, este o industrie atât de mare, încât este normal să apară tot felul de chestii. De exemplu, când s-a scos Hogwarts Library, cea care conține Fantastic Beasts and Where to Find Them, cea cu Quidditch-ul și, și ăsta, Beedle the Bard, mi-a plăcut foarte mult, dar din nou pentru că a fost scrisă de ea, am văzut-o pe ea în acele trei cărți foarte mici. Acum o să apară filmul Fantastic Beasts and Where to Find Them, care nu are, din câte am înțeles, mai nicio legătură cu cartea și nu are nicio legătură cu universul Harry Potter în sine, pentru că acțiunea se întâmplă în state în loc să se întâmple în UK, se întâmplă cu vreo 50-60 de ani înainte, nu sunt aceleași personaje, nu e aceeași acțiune, nu au nimic în comun, practic. J.K. din câte am înțeles, a lucrat sau a scris scenariul pentru filmul respectiv, dar pentru ăla sunt foarte entuziasmată, pentru că nu se vrea a fi o continuare a Harry Potter în niciun fel. Asta mă face să nu am așteptări extraordinar de mari. Și în al doilea rând, faptul că este film, nu carte, din nou, parcă fiind un format vizual, nu o să mă mai simt atât de atașată de ideea de a o regăsi pe J.K. Rowling în pagini, pentru că nu o să fie cazul de pagini. Așa s-a întâmplat și la filmele Harry Potter, pentru că, deși, ok, J.K. a colaborat pentru scenarii, se vede că nu este ea acolo, se vede că scenariul nu este scris exclusiv de ea, pentru că, evident, regizorul are o interpretare nouă și are un input nou de oferit. Cu toate astea, vreau să vă spun că eu am bilete pentru The Cursed Child, ne-am luat bilete, o să mergem în decembrie 2017, de-abia am prins, și de piesă în sine sunt foarte încântată, pentru că sunt convinsă că experiența piesei The Cursed Child va fi mult mai bună decât experiența cărții The Cursed Child, dacă are sens ce zic, din nou pentru că nu o să mă aștept în niciun fel să regăsesc pe J.K. Rowling într-o carte. Poate din nou sunt eu preobsedată de cărți sau poate mă agăț prea tare de chestia asta, dar mi se pare că în momentul în care citesc Harry Potter, vreau să o citesc pe J.K. Rowling, în momentul în care văd Harry Potter, nu mă mai deranjează atât de tare. Nu știu exact dacă are sens ce zic acum, sper să aibă, dar v-am zis, pentru mine nu este o carte proastă, asta, nu este o carte proastă niciun fel, povestea este mișto, dar nu este ea. Și dacă nu este ea, nu este Harry Potter. Și dacă nu este Harry Potter, atunci de ce naiba mai spunem așa? Nu știu. Sincer să fiu, eu aș fi preferat să nu se scoată cartea asta, să fie doar piesa. Știu că ar fi fost foarte nedrept față de toată lumea, față de toți fanii de oriunde altundeva în afară din Anglia, dar mi s-ar fi părut mai fair. Nu știu exact cum să zic. Sau să scoată film. N-aș fi avut absolut nicio problemă. Dacă se scotea film direct, Harry Potter and the Cursed Child, fără să existe printul ăsta, pentru mine n-ar fi fost nicio problemă. Dar v-am zis, în momentul în care există o carte care are scris în titlu Harry Potter, mă aștept să fie o carte Harry Potter. Asta este un spin-off, un fanfiction, ce vreți voi să-i spuneți, o continuare, de orice fel, dar nu este a 8-a carte din seria Harry Potter. Enough rambling, gata, asta a fost tot, pentru că aș putea să continui să-mi repet ideile de 16.000 de ori. Așa cum v-am zis, per total mi-a plăcut, i-am dat 3 stele din 5 pe Goodreads, nu a fost extraordinară, nu a fost dezamăgită neapărat pentru că nu aveam niște așteptări uriașe, dar în continuare vă zic, sunt încântată de piesă și de-abia aștept să văd despre ce este piesa și care o să fie părerea mea după. Poate o să fac și atunci o recenzie a piesei, dar mai aveți de așteptat un an și 4 luni până atunci. Toate astea sper că recenzia mea să nu vă descurajeze să citiți The Cursed Child. Eu sincer vă încurajez să puneți mâna pe ea pentru că poate pentru voi să fie o experiență diferită. Vreau acum să văd și ce recenzii au făcut booktuberii pe care eu îi urmăresc, deoarece nu am vrut să fiu influențată niciun fel. Sunt foarte curioasă să văd care sunt părerile lor. Dacă apuc să le văd, o să las și link-urile lor în descriere să vedeți mai multe păreri. Sunt foarte curioasă să-mi spuneți voi ce părere aveți sau ați avut, dacă ați citit-o deja, sau dacă în continuare sunteți entuziasmați să citiți cartea sau nu, dacă o considerați Harry Potter sau nu,
nu știu, sunt tare curioasă să văd părerile voastre. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să-i dați un thumbs up și dacă vreți să fiți la curent cu alte videoclipuri, nu uitați să vă abonați, apăsăm butonul roșu, butonul de subscribe de mai jos. Până atunci știți cât se poate de mult, bucurați-vă în continuare de vacanță dacă o aveți și nu uitați să-mi spuneți și mie ce mai citiți. Bye!